Proiectul Practicor propune un model inovator de desfășurare a practicii printr-o viziune aplicativă a acesteia, adresată studenților din Universitățile Tehnice, Universitatea Politehnică din Timișoara și Universitatea Politehnică din Pitești. Proiectul își propune creșterea performanței și calității studenților prin completarea informațiilor cu care studentul devenit absolvent își finalizează studiile. Programul Practicor poate fi considerat un succes pentru Politehnica Timișoreană. Nu mă refer numai la extinderea lui, se desfășoară pe 36 de luni, și la faptul că sunt implicați foarte multe cadre didactice și studenți, ci și la faptul că efectele acestui proiect vor fi sesizabile și benefice pentru școala noastră politehnică. Pentru că proiectul urmărește ceea ce astăzi se consideră o problemă esențială, relația universității cu mediul economic. Practicor a însemnat un program foarte util pentru noi studenții. E, nu știu, un mare ajutor, pentru că am ajuns să cunoaștem o fabrică, să știm ce înseamnă o fabrică, procese tehnologice și tot ce conține. Nu aveam habar înainte de a ajunge aici. Acum știm cum arată. Noi tocmai am angajat un student care anul trecut a făcut practic aici la ISP. S-a bucurat că a descoperit o firmă cumva pe profilul lui. Deci era un om curios, un om care vroia să facă o activitate diversă și atunci, în perioada de practică, a descoperit firma potrivită pentru el. Programul Practicor consider că este un program benefic studentului, deoarece acesta intră în direct cu o firmă, cu un job real, astfel îi dă oarecare experiență în domeniu, să știe ce să se aștepte atunci când termină facultatea, lucru care este destul de important, pentru că sunt foarte mulți studenți care atunci când termină o facultate nu știu la ce să se aștepte. Și în cadrul proiectului observi cam ce se cere de la tine, știi la ce să te aștepți și de asemenea mi se pare foarte important deoarece înțelegi și cam ce materii să te axezi în facultate, pe ce ar trebui să înveți și pe ce drum ar trebui să pleci, pentru că foarte mulți studenți sunt nedumeriți în privința asta. Ceilalți studenți care au beneficiat de acest program mi-au transmis ulterior că le-a fost benefic, deoarece au știut să răspundă la unele interviuri pentru angajare, de exemplu, unde au fost întrebați ce știți despre activitatea de proiectare. Ei au spus, domnule, știm etapele de proiectare, știm să folosim software respective, știm, deci efectiv au spus din amintiri, dar pentru oamenii de la interviu era un lucru. Oamenii au văzut că studentul are cunoștințe despre treaba asta. Nu are experiență, dar are cunoștințe. Și atunci l-au întrebat în etapa unui și ți-a plăcut ce ai făcut acolo sau cum s-a lucrat acolo. Iar ulterior au căzut de acord și s-au angajat în firmele respective. Deci a fost un lucru benefic pentru studenți. Destul de interesant proiectul și folositor pentru studenți. Sper să mai participe și alți studenți. A fost interesant faptul că am aflat că din promoția anterioară un coleg de-al nostru s-a angajat aici. Proiectul promovează și susține financiar activitatea de practică, deoarece aceasta este o verigă importantă pentru sporirea șansei la o viață profesională activă a absolvenților. Prin proiect s-au format tutori care au provenit din mediul economic-industrial, firme partenere de practică. Institutul de Studii și Proiectări Energetice din București, care are sucursală și în orașul Timișoara, a fost ales partener de practică și de proiect în Practicor, deoarece este o poziție deosebită pentru industria românească prin faptul că oferă studenților care intră pe porțile noastre, atât în stagiile de practică cât și ca viitori angajați, oportunitatea de a cunoaște
dezvoltarea industriei energetice românești, chiar de la începuturile ei, de cel puțin 60 de ani, de când suntem pe piață, dar și perspectiva ei pentru următorii 20-30 de ani. De aceea, ISP-ul vă invită să participați la stagiile de practică în care veți afla lucruri deosebite privind politicile energetice, privind proiectarea asistată de calculator, privind tehnologiile de mediu care posibil vor salva Pământul, nu? De la schimbările climatice și de la o poluare intensivă a solului. Vă invită să parcurgeți stagii de practică în eficiența energetică, atât cea industrială cât și cea din clădiri, două direcții importante, cel puțin pentru Europa, dacă nu pentru lumea întreagă, dar vă învață și cum să faceți un management de proiect. Ce a determinat compania dumneavoastră să se scrie în acest program de practică, Practicor, și să lucreze cu studenții? Relația între Societatea Ambasador Plus și în special Facultatea de Mecanică este o relație foarte bună. Motivul este poate subiectiv. Avem colegi în facultate care sunt cadre didactice și dintotdeauna am fost deschiși de a transmite tinerilor viitori ingineri din experiența noastră. Și acesta a fost unul din motive de a fi alături de ei, de a împărtăși din experiența noastră și de a-i forma ca viitori ingineri, deci viitorul schimb de mâine, că fără tineri pregătiți, normal că industria ar muri, în ghilimele spus. De acest program am aflat la facultate datorită profesorilor care ni l-au prezentat. Am și fost implicată în a prezenta proiectul, am fost la o emisiune. Benefic este și e un beneficiu foarte mare, deoarece ceea ce am învățat aici la facultate, nu că nu ni s-a prezentat, nici măcar nu ni s-a menționat de diverse lucruri care se fac. De asemenea, Practicor este instrumentul prin care elevii sunt consiliați și orientați spre continuarea studiilor în domeniul ingineriei, iar studenții sunt îndrumați și finanțați pentru a-și alege cea mai potrivită direcție de specializare prin licență și master. Universitatea din Pitești este unul din partenerii proiectului Practicor. Am putea spune că până în prezent universitatea a avut numai beneficii de pe urma acestui proiect. Proiectul a demarat în anul 2010 și din punct de vedere al Universității din Pitești urmărește 3 mari categorii de obiective. În primul rând, acțiunea și activitatea cea mai importantă este legată de practica studenților. Un al doilea mare obiectiv și o a doua mare acțiune pe care Universitatea din Pitești o derulează este legată de orientarea în carieră a studenților și consilierea lor pentru acest lucru. Iar al treilea mare eveniment, a treia mare activitate pe care Universitatea din Pitești o are în vedere și de pe urma căruia are beneficii, este legată de orientarea în carieră a elevilor de liceu. Practic, viitorii studenți ai Universității din Pitești. Dacă ar fi să ne raportăm la cifre, în momentul de față peste 300 de studenți din Universitatea din Pitești au efectuat practică în societăți comerciale deosebite, din Pitești, din Timișoara, din București și cu titlul de premieră pentru Universitatea din Pitești. Până în momentul de față, peste 60 de studenți au efectuat practică în Germania, la Fraunhofer, un alt partener al proiectului. Din punct de vedere al acțiunii și activității de orientare în carieră și consiliere pentru carieră, studenții Universității din Pitești au parcurs o serie întreagă de activități de tipul vizite la diversi beneficiari, asta însemnând societăți comerciale care intenționează să angajeze studenții ai universității noastre. Aș face o paranteză, din Universitatea din Pitești sunt implicați studenți ai facultăților de electronică, calculatoare și respectiv de inginerie mecanică. Aș mai putea remarca și seminariile pe care societățile comerciale, reprezentanții societăților comerciale le efectuează în Universitatea din Pitești. Cu această ocazie, studenții noștri află care sunt condiții de angajare, care sunt cerințele pentru angajare din punct de vedere al calificării obținute și a competențelor obținute în cadrul universității.
treia mare activitate de care Universitatea din Pitești beneficiază de pe urma proiectului Practicor este legată de orientarea în carieră a elevilor de liceu. Din acest punct de vedere, membrii echipei de implementare a Universității din Pitești a realizat o serie de seminarii la nivelul liceelor din județul Argeș. Practic au fost parcurse licee din Pitești, din orașele mari, Câmpul Lung, Curtea de Argeș, și cu această ocazie au fost prezentate beneficiile unei cariere în domeniul ingineriei și am putea spune că această activitate a avut un deosebit de mare succes, dat fiind faptul că cifrele de admitere au reliefat acest lucru. În concluzie, proiectul a adus numai beneficii universității noastre și așteptăm ca după finalizarea proiectului să continuăm bunele practici care au fost puse la punct prin acest proiect, astfel încât activitățile să fie continuate. Ne ocupăm de diverse activități legate de cercetare și inovare, însă în cadrul departamentului în care se face practică, ne ocupăm cu monitorizarea, ca să fie un termen utilizat de voi mai des, monitorizarea calității aerului. Asta presupune nu numai termenii cunoscuți de voi ca și respirabili, ci efect are asupra sănătății umane, dar mai degrabă cu monitorizarea tuturor factorilor care influențează calitatea aerului. Laboratorul nostru a fost înființat în ultimii 2 ani. Construcția clădirii în sine a fost terminată anul trecut. Aparatele pe care le avem sunt unice în România, fac parte din rețele internaționale. De asemenea, domnul profesor Șerban v-a spus că studenții merg în străinătate. Vreau să vă spun că la noi, în institut, vin studenți din străinătate. Am ales Practicorul pentru că mi se pare o opțiune foarte bună și nouă, actuală. E fain că și cu programul european. Consider că o să mă ajute în viitorul meu de inginer pentru a aprofunda în domeniul ăsta, în cazul nostru de tubulatură pentru ventilații, și sunt foarte încântat de alegerea făcută. Firma este de obicei receptivă la toate colaborările cu universitățile din Timișoara și cu universitățile din alte orașe. Și în virtutea acestei experiențe pe care o mai avem, noi participăm și la acest program Practicor. Faptul că am văzut acum în practică cum se proiectează, cum se execută piesele, a fost o chestie foarte bună. În principiu am învățat cum se creează, cum se execută tubulatura rectangulară, circulară, piese speciale pentru ventilații, izolare. Cât de receptivi s-au părut studenții sau interesați să participe? Nu m-am așteptat să fie atât de receptivi și de interesați. Deci sunt interesați, sunt cu picioarele pe pământ, își doresc să acumuleze cunoștințe noi și au pus multe întrebări. Ce ați instruit pe studenți? Ce ați învățat să facă? I-am învățat chestiuni practice și teoretice, dar mai mult practice. Cred că pe lângă cunoștințele teoretice pe care le-au dobândit în facultate, aici au avut ocazia să vadă chestiuni tehnice practice, chestiuni relaționale, de organizare și aspecte economice, care sunt tot mai des. Deci, în zilele noastre, un inginer, pe lângă cunoștințele tehnice, trebuie să cunoască și aspecte economice. Dublarea cunoștințelor teoretice cu practica efectivă și activități conexe legate de aspect de avangardă tehnologică și aplicații cu real folos pentru societate, în ansamblu ei, prin contact direct cu companii, private și de stat, care devin parteneri de practică în proiect, este o reală necesitate a societății actuale susținută prin proiect. Proiectul Practicor este o șansă pentru studenții noștri, adică pentru studenții Universității Politehnica din Timișoara și Universității din Pitești. Considerăm că oportunitatea de a lua contact cu
cu mediul economic, cu mediul industrial, cu mediul de afaceri din România și din Germania, prin finanțarea stagiilor de practică, completează informația teoretică pe care studentul o primește în cadrul curiculei. Practica devine nu numai complementară, dar este o necesitate în studiul pe care îl oferim studenților noștri. Completează atât dezvoltarea sa științifică, dar și capacitatea sa de a evolua și a-și crea o carieră, a-și pune bazele unei cariere. Studenții învață cum să facă față unui interviu, cum să se prezinte prin CV-ul pe care îl înaintează, pentru a reflecta cât mai mult realitatea, adică ceea ce el știe să facă, dar și ceea ce ar dori să facă. Până la urmă, angajatorul este cel care îl va selecta. Prin Practicor încercăm o apropiere între ceea ce dorește societatea în ziua de astăzi și ceea ce oferă învățământul tehnic. Noi trebuie să pregătim în universitățile din România absolvenți capabili să facă față cerințelor actuale din societate. Deci trebuie să evităm pe cât se poate să formăm absolvenți în domenii care nu sunt solicitate de piața muncii. Și de aceea creativitatea lor trebuie completată de pe băncile școlii. Ce te-a determinat să participi la Practicor? Ca să învăț mai multă practică decât ceea ce fac la facultate. La facultate fac multă teorie și vreau să învăț mai multă practică. M-a determinat faptul că mi s-a părut interesant să văd un service, ce se întâmplă, cum funcționează toată partea asta de muncă pe teren, diferit față de ce învăț la facultate. În facultate se face mai multă teorie, vezi mai multe, vezi cum decurge treaba ca a fi inginer. Ce a determinat firma să participe în cadrul acestui program? În primul rând, tot ce e legat de inginerie, pentru că majoritatea studenților care termină facultatea trebuie să aibă unele baze pe care să se continue mai departe, dacă ajung să profeseze în domeniu sau dacă nu ceva legat. Ce ai învățat anume aici? Am învățat partea mecanică a unei mașini, partea de tinichigerie, cum se face un deviz, ce face un inginer într-un service auto, în general. Am învățat să fac un deviz, am procesul tehnologic al unei reparații de caroserie, partea mecanică, electrică, la mașini grele, la tiruri, remorci, semi-remorci. Dacă ar mai fi alte programe europene de genul acesta, ai mai participa? Da, cum să nu. Este o experiență foarte bună. Având în vedere că sunt student, este un punct pe care pot să-l trec în CV și cu siguranță o să mă ajute o experiență de genul ăsta. Să înțeleg că dumneavoastră considerați că acest program este util pentru studenți? Da, sau... da, este foarte util. Cunosc N cazuri, nu vreau să dau nume, care termină o anumită facultate de un profil și urmează ceva diferit. Și păcat. Și de aceea încercăm să îndrumăm studenții cât mai mult să se profileze mai adânc pe domeniul care l-au terminat. Cam câți studenți ați avut și ce i-ați învățat? În mare. Se aproximează în jur de 40-50 aproximativ, de când a început Practicor. Și să sperăm că o să vină cât mai mulți. Cam ce i-ați învățat? În primul rând am început cu niște procese tehnologice, adică un lucru care trebuie să știe un inginer, de la chestiile de bază, cum ar fi primirea clientului, până la constatarea daunelor, aprovizionarea de piese, aprovizionarea de materiale, păstrarea contactului cu clientul, evident repararea autovehicului sau despre ce este vorba, până la predarea în mâna cheie.
Dacă ar mai fi programe de genul acesta, de genul practicorului, firma dumneavoastră ar fi interesată să participe? Da, în orice caz. Deci, dacă mai este, noi suntem primii pe listă. În cadrul proiectului este vizată crearea și dezvoltarea unui parteneriat reciproc avantajos între Universitatea Politehnica din Timișoara și partenerii de proiect pe de o parte și industria de profil și alte unități economice, parteneri de practică, pe de altă parte. Se vor pune bazele unei colaborări de durată, concretizate prin organizarea unor stagii de practică eficiente la firme de renume din domeniul de specializare a studenților.